Într-o epocă în care interesul pentru viața spirituală și pentru creșterea personală încep să prindă tot mai mult teren și interes din partea celor ce își iau viața în serios, pot apărea și dificultăți de comprensiune, dat fiind că cele două domenii de îngrijire a propriului destin privesc dimensiuni diferite ale persoanei umane, iar disciplinele care le deservesc sunt atât de diferite. Și totuși, dincolo de limbajul de specialitate specific fiecăruia, incomprensiunea n-ar trebui să fie chiar atât de mare. Credinciosul care vrea să se cerceteze pe sine poate folosi unele din instrumentele folosite de psihologie, desigur, cu atenția cuvenită și pentru a nu aluneca sau confunda domeniile. Bună! Sunt Dr. Josh, aici la God Be With You, unde împărtășim ghidare culturală spre împlinire spirituală. Iar dacă ești pentru prima dată aici, nu ezita să te abonezi. Așadar, e firesc să ne întrebăm: nu este oare niciun pericol să-ți dorești smerenia sau să fii umil și în același timp să urmărești desăvârșirea pe care ne-a pretins-o Domnul în predica de pe munte? Luptând împotriva mândriei, cât de subtilă e granița cu falsa modestie? Cum trebuie să-ți cumpănești stima de sine fără să cazi în narcisism? Poți fi inteligent și umil în același timp, sau e bine când ești umil, fără să fii conștient de acest lucru? Sunt întrebări pe care ni le punem, mai ales atunci când încercăm să urmăm anumite programe de creștere personală, dar dorim în același timp să fim și în perfect acord cu valorile creștine cele mai autentice. Primul lucru pe care îl avem în vedere este realitatea duhovnicească incontestabilă, că în centrul luptei noastre spirituale stă războiul împotriva mândriei. Vom încerca să înțelegem acest lucru folosindu-ne și de unele date oferite de psihologia contemporană, dar și de învățătura Sfântului Ioan Scăraru. Sfânta Scriptură și literatura ascetică ne învață că mândria se află la fundamentul tuturor patimilor, că acolo unde este căderea, acolo a fost mai întâi mândria și că ea este mama tuturor relelor sufletului nostru. Iar dacă această patimă subtilă este una, formele sale sunt multiple, iar sectoarele din viața noastră pe care ea le vizează direct sunt acestea trei, adică morala interpersonală, căci orgoliul erodează raporturile cu cei din jur, morala intrapersonală, i-am zice noi, căci narcisistul își creează o grandioasă imagine de sine și întâmpină dificultăți în a-și administra propriile emoții, în special cele legate de raportul cu sine, precum mânia, rușinea, stima de sine scăzută, etc., și, în fine, morala legată de raportarea la Dumnezeu, la propria comunitate și la simbolurile ei. Așadar, un narcisist, adică cel care are o părere de sine exagerată sau evaluează cu supra de măsură stima de sine, iubirea de sine, importanța de sine, valoarea propriului eu, lucru pe care părinții îl încadrează în sfera mândriei, cu toate variantele sale, de la orgoliu la slava deșartă, de la părerea de sine, nebunia de a se asemăna cu Dumnezeu, narcisistul se raportează greșit în primul rând la sine. Acordă o importanță exagerată propriului eu și propriilor talente sau daruri, depunând toate eforturile pentru a-și crea o imagine pe cât de magnifică, pe atât de falsă și de fragilă, căci el are evidente dificultăți de autoreglare a emoțiilor, pe care nu și le poate controla cum ar dori sau cum ar fi firesc. De asemenea, el se raportează greșit la cei din jur, nefiind în stare de empatie, ci mai degrabă de răceală, de indiferență, de competitivitate, de exploatare, de așteptarea de favoruri din partea celorlalți. Dacă această atitudine are un oarecare succes la început, cu timpul se va dovedi superficialitate cu care tratează relațiile, iar partenerul de viață va fi primul care își va da seama de aceste lucruri. Uneori, narcisistul însuși își dă seama singur că nu își poate acorda notă mare la stima de sine. În sfârșit, și în raport cu Dumnezeu, narcisistul este fără măsură. Cuprins de hubris, el se crede la același nivel cu Creatorul, tocmai prin lipsa de măsură, printr-o exagerată autonomie, prin neascultare de nimeni și de nimic și prin neacceptarea condiției de ființă creată. Aceasta a fost ispita mândriei deja de la începuturile raportării creaturii la Creator,
mândria, adică rebeliunea, și înlocuirea lui Dumnezeu cu euul. Răsturnând oglinda, vom vedea și imaginea celui zmerit sau umil sau modest. Acestea sunt numiri pentru realități duhovnicești și psihologice diferite. În primul rând, calitatea relațiilor interpersonale este alta, bazată pe empatie și disponibilitate, pe colaborare, pe iertare, confidență și răbdare de a construi raporturi durabile. Cel smerit sau modest știe să-și regleze cu mai multă ușurință emoțiile și afectele. Știe cum să evalueze riscurile și când să și le asume. Știe să-și urmeze obiectivele până la împlinirea acestora și are o viziune realistă atunci când trebuie să-și evalueze propriile capacități. O astfel de persoană, adică cea smerită sau modestă, este percepută pozitiv de cei din jur, iar ea se îngrijește de ceilalți și de raportarea la ei. Această prezentare a mândriei sau orgoliului o găsim în termeni asemănători în scara Sfântului Ioan Scăraru. Mândria și trufia sunt cele două maici ale celorlalte patimi care îl supără și îl surpă pe om. Ele au fost atât de viclene încât au pătruns și în cer. De aceea, ele au fost alungate din cer. Și de atunci, ele se silesc să-i doboare pe cei ce râvnesc să se urce la cer. Fiicele acestora sunt mânia, amărăciunea, clevetirea, ura, hula, fățărnicia, împotrivirea în cuvânt, neascultarea. Alt rod al acestor patimi este neliniștea, încât cel stăpânit de ele nu poate nici să doarmă. Toate acestea arată că cel mândru are dificultăți în a-și autoregla emoțiile, cum spuneam, în mod analog, semnele pozitive ale smereniei asupra lumii interioare, inclusiv psihice, a omului, sunt nemânierea, bucuria, serenitatea și blândețea. În schimb, mândria otrăvește relațiile interumane, alimentând ipocrizia, lipsa de comprensiune, vorbirea de rău, invidia și ura. Smerenia se abține de la a-i judeca pe cei păcătoși, îi slujește pe ceilalți, e milostivă și ascultătoare și se silește să cultive dragostea. Dar ce să mai spunem de urăciunea mândriei în fața lui Dumnezeu, când mândrul se crede și se vede pe sine Dumnezeu și pretinde celor din jur să-l trateze ca atare. Iată cuvinte aspre, dar sugestive, ale Sfântului Ioan Scăraru. Mândria este tăgăduirea lui Dumnezeu, este născocirea dracilor, disprețuirea oamenilor, maica osândirii, nepoata laudelor, semnul nerodniciei, izgonitoarea ajutorului lui Dumnezeu, înainte mergătoarea ieșirii din minți, pricinuitoarea căderilor, pricina luării în stăpânire de draci, izvor al mâniei, ușa fățărniciei, cauza nemilostivirii, păzitoarea păcatelor, contabilă amarnică, judecătoarea oamenilor, potrivnica lui Dumnezeu și rădăcina hulei. Cum vedem, și pentru teologia Sfântului Ioan, mândria nu este doar o chestiune de matrice sau de maică a tuturor patimilor, însumând împreună cu acestea numărul de 7, considerate cele principale, ci contextul amplu în care ea provoacă cele mai mari daune, adică în interiorul omului, între persoanele umane și mai ales în raportul omului cu Dumnezeu. Cel trufaș se ridică pe sine cu nerușinare mai presus de condiția sa de creatură, de ființă limitată, care nu și are începutul și sursa ființării în sine. De fapt, mândria nu e altceva decât aroganța de a voi să fii ca Dumnezeu, indiferent că e vorba aici de demoni sau de prima ființă umană. Diavolul a vrut să fie precum Dumnezeu, să-și așeze scaunul lângă cel al Creatorului. Iar Adam s-a lăsat ispitit de același diavol că, mâncând din fructul oprit, ar putea fi ca un Dumnezeu. Mândria a compromis și prima relație interpersonală dintre Adam și Eva. Păcatul i-a făcut să se acuze unul pe altul în fața lui Dumnezeu. Ca să nu mai vorbim de ruptura produsă în însăși ființa lui Adam, când acesta a devenit conștient în rai că era gol. Acestea sunt consecințele mândriei, iar de atunci ele se perpetuează și se diversifică, construind prăpăstii la fiecare din cele 3 niveluri. Când citim cu atenție scara, vom constata că Sfântul Ioan împarte această patimă în 2 ramuri. Una este mândria sau orgoliul,
care se referă în special la raportarea omului la Dumnezeu, și slava deșartă, care privește relațiile celui mândru cu semenii săi. Dar între ele este continuitate, chiar dacă granița este fluidă. Căci cine a birui slava deșartă poate trage speranțe că va învinge și mândria. Iată cuvintele cuviosului. Unora le place să dea slavei deșarte un loc deosebit de mândrie în înșirarea cuvintelor. De aceea și spun că sunt 8 gânduri conducătoare și susținătoare ale răutății. Grigorie teologul și alții dintre învățători le-au socotit pe acestea 7. Eu urmez mai bucuros acestora, căci cine mai are mândrie după ce a biruit slava deșartă? Ele au numai atâta deosebire între ele, cât are pruncul prin fire față de bărbat și grâul față de pâine. Căci primul e începutul, iar al doilea este sfârșitul. Cel ce încearcă să filozofeze pe larg despre începutul și plinătatea patimilor necuvioasei închipuiri de sine, este asemenea celui ce încearcă în zadar să cântărească vânturile, zice cuviosul. Marea întrebare pe care ar trebui să ne o punem și la care studiile umaniste, fie ele de psihologie sau de istoria religiilor sau altele, nu vor putea să dea un răspuns satisfăcător, este aceea dacă cei ce se consideră pe sine credincioși traduc în viața lor cotidiană, prin vorbe și fapte, lupta hotărâtă împotriva mândriei și a surorilor ei, pentru a putea împuțina dintre puii acestora. Trebuie să recunoaștem că un credincios recunoaște din prima clipă că mândria este un păcat sau o patimă, că este foarte urâtă, dar dacă sunt întrebate cum se poziționează față de ea, mulți se consideră persoane umile sau puțin narcisiste, afirmație care trebuie luată cu multă atenție, nu doar pentru că este subiectivă, ci pentru că antrenează un complex de stări interioare care fac ca afirmația să se afle la mare distanță de realitate. Dar când ar fi narcisist sau mândru, e asociat cu repercursiunile sale sociale, cum ar fi exploatarea altora sau competiția nemiloasă și uneori nesinceră, percepția de sine ca smerit pălește. În plus, să afirmi că ești smerit sau modest nu e o probă convingătoare că ești smerit sau modest, dimpotrivă. Afirmă Sfântul Ioan Scăraru. Și ce altă dovadă mai vădită a patimei acesteia, adică a mândriei, ne poți da, fiule, decât cuvântul ce l-ai spus, nu sunt mândru. Există și riscul celălalt, adică de dragul de a părea smerit în ochii celorlalți, să te declari mândru. În acest caz, se urmărește de fapt slava deșartă. Și avem de-a face cu așa numita falsă modestie, ori mândruța de smerenie, cum mai este ea numită cu ironie în popor. Metoda cea mai eficace de a înțelege dacă cineva este smerit sau modest, sau dimpotrivă, dacă e mândru sau orgolios sau fățarnic, este doar observarea faptelor sale. Iar când e vorba de tine însuți, nu trebuie să întrebi pe nimeni, nici să nu te compari cu alții. În acest din urmă caz, s-ar putea să ajungi la concluzia ridicolă. Sunt mai smerit sau mai modest sau mai sfânt decât tine. De aici și până la integralism nu lipsesc mulți pași, ci trebuie să te așezi cu inima deschisă în intimitatea camerei tale și dinaintea icoanei lui Hristos și răspunsul îți va veni cu siguranță, ca și direcția pe care ți-o asumi pentru a-i asemăna lui cât mai mult cu putință. Pentru că și îndemnul Domnului de a fi desăvârșiți se face în contextul unei comparații fără echivoc, precum Tatăl vostru cel din ceruri desăvârșit este. Dar răspunsul la aceste întrebări nu depinde întotdeauna de gradul de conștientizare de sine pe care credinciosul o are, ci uneori depinde de personalitatea sa, alteori de starea duhovnicească pe care se află în acel moment. Astfel că nu ar trebui să ne scandalizeze că cineva se declară credincios, iar noi toți știm că un credincios ar trebui să fie mai înclinat spre iertare, spre îngăduință, etc. Dar poate întâmpina serioase dificultăți când trebuie să și ierte din toată inima sau să manifeste spirit de sacrificiu și altruism. Este adevărat și faptul că însăși autopercepția de om credincios poate influența atitudinea cuiva care are o bună părere de sine și dorește să-și o exteriorizeze, adică ține la propria sa imagine.
căci există o asociere între atitudinea religioasă și nevoia de a face o bună impresie asupra celorlalți sau de a răspunde sau corespunde în mod adecvat standardelor sociale. Este adevărată și preocuparea unora care, ca oricare dintre noi, înțeleg că exercițiul smereniei este dificil în sine și că în exercitarea sa se poate intra în coliziune cu exercițiul stimei de sine. Nu e ușor să-ți propui să reușești ceva în viață și în același timp să nu te consideri ori o persoană de o anumită importanță, ori una care nu valorează nimic. Apar adică cele două extreme a excesivei păreri de sine, în pozitiv și în negativ. Altul se poate întreba, nu este oare o contradicție între a fi smerit și a căuta cu orice preț să fac bine, să fiu desăvârșit și să mă asemăn cât mai mult cu Dumnezeu? În alte cuvinte, cum îi e posibil vameșului să evite ipocrizia subtilă când el tinde să atingă desăvârșirea divină? Unii au văzut aici un paradox fără ieșire și scărarul atrage atenția că același lucru care rodește smerenia poate rodi și căderea mândriei, căci îl sfătuiește pe ucenic. Ia aminte la tine însuți când te afli cu frații și nu te grăbi să te arăți nici de cum mai drept ca ei în ceva, căci vei săvârși atunci două rele. Pe aceea îi vei răni prin sârguința ta cu chip mincinos, iar ție îți vei pricinui mândrie prin purtarea ta. În acest exemplu avem chipul așa numitei false smerenii, care de fapt ascunde sub mantia ei diferite chipuri de mândrie, de la orgoliu la slava deșartă. Falsa smerenie e atât de bogată în meandre ca și mândria. Există două tipuri de narcisism, unul manifest și altul ascuns. Atât unul cât și celălalt sunt la fel de fragile și instabile. Primul, care se mai numește și narcisism grandios, afișează o stimă de sine înaltă. Cel de-al doilea, o stimă de sine coborâtă, cu tendințe de a se separa și a afișa o părută timiditate sau modestie. Până și narcisismul ascuns denotă o excesivă concentrare asupra sinelui propriu, tocmai prin subevaluarea voită a acestuia. Ambele extreme nu au nimic de a face cu smerenia, ci smerenia înseamnă corecta și justa autoevaluare, fără exagerări de o parte sau de alta. Cum vom răspunde atunci acelora care citează din cărțile de asceză creștină, în cazul acesta chiar din scara Sfântului Ioan Scăraru, și trag concluzia că drumul spre adevărata smerenie, care ar sta în a căuta și a accepta fericit umilirile și stima de sine scăzută la minimum posibil și neîncetatea autoacuză. De exemplu, sunt ultimul dintre păcătoși. Azi nu mai este practicabil, oricum nu este recomandabil pentru că duce la constituirea unei stime de sine foarte scăzute, ce se poate transforma sau ascunde în spatele său forme mascate de orgoliu sau de slavă deșartă, la care se adaugă desigur mânia pe care o proiectezi pe alții. Avem aici cazul clasic de sminteală din lecturile Sfinților Părinți. E foarte adevărat că azi, pentru cei ce trăiesc în orașe, într-un ambient atât de diferit de acela al destinatarilor Sfântului Ioan, aplicarea în litera sfaturilor sale e anacronic. Destinatarii sunt diferiți, contextul social comunitar e altul, obiectivele sunt oarecum variate. De exemplu, când Sfântul îndeamnă, sfârșitul necăutării slavei deșarte este a fi ca nesimțit înaintea mulțimii celor ce aduc necinstirea, accentul este pus pe capacitatea de a răbda necinstirea, inclusiv în fața altora, dar nu a o provoca premeditat, căci în acest caz motivația poate fi cu totul diferită. Ori este ostentată smerenia, ori gestul frizează patologicul, pentru că nu e firesc ca cineva să guste fericire în timp ce este umilit, iar această umilire să fie și meritată, că cel însuși a provocat-o. Sfântul Ioan ia atitudine mai ales în cazurile în care constată că urmărirea smereniei nu se face sincer sau autentic, adică se construiește o falsă smerenie, de cele mai multe ori prin confruntarea cu ceilalți. De exemplu, el îi ironizează pe cei care afișează dinaintea oaspeților o prefăcută smerenie sau alte virtuți pentru a obține aprecierea lor. Aceasta este slava deșartă care își arată de îndată adevărata fire, căci pe cei ce stau la masă îi îndeamnă la înfrânare, iar pe cei ce greșesc
îi ceartă fără milă. Dacă narcisistul este acela cu totul centrat pe sine și pe propriul eu, opusul lui nu este smeritul, ci acela care așează stima de sine în raport cu valoarea autentică de sine, iar acest lucru e un gest de mare responsabilitate. Raportarea la ceilalți în mod autentic și, în primul rând, la și prin intermediul unui părinte spiritual e de mare ajutor. Dar și aici trebuie multă atenție, căci se poate insinua din nou centrarea pe sine sub chip de prefăcută smerenie, de data aceasta îmbrăcând haina fugii de responsabilitate. Ar putea fi o mare înșelare să crezi că alegerea unui părinte duhovnic bun, căruia să-i faci ascultare, te va conduce în mod automat la dobândirea smereniei. Iar alt pericol, nu mai mic decât acesta, este să te faci ucenic al unui părinte sau maestru faimos ca să te poți lăuda cu bravura acestuia. Aceasta este o falsă smerenie. Iată ce spune Sfântul Ioan Scăraru. Am văzut un ucenic neîncercat fălindu-se în fața altora cu isprăvile învățătorului său, dar socotind să-și câștige sieși slavă prin roada altuia, și-a primit mai degrabă necinste, căci toți au zis către el: dar cum a odrăzlit un pom bun o ramură neroditoare? Dacă ai învățat să te smerești cu adevărat, toate cele bune pe care le împlinești le ții ascunse, încât să nu fie văzute de alții spre fala ta. Iar această discreție a lucrării e cel mai nobil semn că îi cinstești pe ceilalți. După învățătura Scărarului, fii sârguincios cu sufletul, nearătându aceasta nici de cum prin trup, nici prin înfățișare, nici prin vreun cuvânt deschis, nici prin vreun cuvânt cu subînțeles. Fă așa dacă ai înceta să disprețuiești pe aproapele, iar dacă ești aplecat spre aceasta, fă-te fraților tăi asemenea și nu neasemenea prin închipuirea de sine. Iar când Dumnezeu va dori să fii de exemplu spre folosul celorlalți, va găsi El calea de a scoate la lumină faptele tale cele bune spre zidirea celor ce le văd. În felul acesta va face Domnul cele potrivite, Cel ce-ți va ocroti smerenia, ținând-o la adăpost de slava deșartă. Există și situații în care cineva, care are o stimă de sine slabă, se dedă operelor de caritate și voluntariat mai presus de posibilitățile sale, lăsând deoparte responsabilități pe care starea sa le cere, iar asta doar pentru a compensa acel gol interior și a câștiga stima celor din jur. Atunci, care este calea cea mai potrivită? Desigur, nu e o singură soluție, ci importantă este creșterea interioară, fără ca atenția să fie centrată pe sine. Sfântul Ioan sfătuiește deschiderea spre ceilalți, autentică, necăutată, ci cu o atenție plină de minunare. Căci zice el: dragostea și smerenia sunt de o sfințită pereche. Cea dintâi înalță, cea de-a doua, susținându-i pe cei înălțați, nu-i lasă niciodată să cadă. Aceasta este calea nepătimirii, a desăvârșirii. Zice el: când vezi pe cineva sau auzi de el că în puțini ani a dobândit cea mai înaltă nepătimire, socotește că nu pe alta, ci pe această cale fericită și scurtă a călătorit. Este de asemenea adevărat că multe aspecte ale vieții psihice și spirituale depind de o multitudine de factori, precum moștenirea genetică, factorii ambientali și propriile experiențe de viață. Toate acestea ne marchează profund, făcând adesea imposibil de apreciat interacțiunea dintre acești factori și faptele pe care le săvârșim. Pentru a răspunde unei astfel de dificultăți obiective, ar trebui să avem în vedere două aspecte importante. Pe de o parte, e necesar să cultivăm o cunoaștere reflexivă și obiectivantă de sine, să ne știm limitele, forțele, capacitățile, afinitățile, etc., iar această cunoaștere de sine se construiește printr-o confruntare socială, prin raportarea la ceilalți, cu ajutorul lor. Nu există o autocunoaștere absolută, aseptică, fără confruntarea cu cei din jur. Pe de altă parte, e bine să cultivăm acea discreție care ne reține să ne atribuim cu ușurință acele rezultate care ne fac să ne simțim satisfăcuți și care, în mod obiectiv, sunt rodul unui complex de împrejurări sau au contribuit și alții la realizarea lor. Această cunoaștere de sine serenă, precisă în evaluare, incertă în atribuire, ar fi modul modern de a răspunde la paradoxul etic și problemei spirituale următoare. Cum e posibil să ajungi la o corectă autoapreciere necesară dezvoltării, stării de bine și maturității personale,
evitând atât scila narcisismului, inclusiv falsa smerenie, și caribda abandonării propriilor responsabilități prin refuzul total de sine. Calea ascetică și învățătura patristică se folosesc de o altă clasificare a surselor atitudinilor noastre. Tot ce se întâmplă în viața noastră psihică și spirituală, fie pozitiv, fie negativ, poate avea una din aceste trei origini: divină, umană sau demonică. Desigur, nu există un paralelism între clasificarea psihologică, cu originea genetică, ambientală sau experiențială a stărilor noastre, și cea spirituală. Dar putem reține că dacă ținem cont de tripla origine a ceea ce ni se întâmplă, nu ne vom grăbi să ne asumăm cu certitudine ceea ce nu este întru totul al nostru. Altfel spus, putem evita în mod conștient și seren fie alunecările spre narcisism, fie falsa smerenie, fie negarea de sine. Sfântul Ioan ne învață că smerenia nu înseamnă negare de sine, nici să nu fim conștienți de harisme și daruri naturale, ci mai degrabă să nu ne umplem de sine mândrindu-ne cu ele, ca și cum ar fi rodul meritelor noastre, iar nu daruri de la Dumnezeu. Acesta este vanitosul, cel care se mândrește cu darurile lui naturale, adică cu deșteptăciunea, cu învățătura, cu citirea limpede, cu vorbirea ușoară, cu destoinicia și cu toate cele de felul acesta pe care le are fără osteneală. Acesta nu va dobândi niciodată bunătățile cele mai presus de fire. Pentru Sfântul Ioan, smerenia cea mai înaltă este neîncrederea credincioasă în bunătățile agonisite și dorința neîncetată după învățătură. De aceea, Dumnezeu însuși ascunde de multe ori de la ochii noștri bunătățile pe care le-am câștigat, ca astfel să rămânem în smerenie. Dacă am fi mereu conștienți, pericolul ne-ar paște fără să ne dăm seama. La polul opus se află aceea pe care însuși scărarul îi ironizează. Aceia care se învinovățesc pe sine în fața altora ca iubitori de slavă deșartă, dar urmăresc să-și câștige slava prin învinovățire. Toate darurile ne vin de la Dumnezeu. Prin ele să-i cerem lui și pe acela al discernământului, căci ne va fi de real folos în a distinge smerenia de toate formele contrafăcute și de mândria propriu-zisă și obraznică. Vă invit să vă abonați la acest canal. Vă invit să ne cunoaștem pe noi înșine cât mai bine și onest, pentru a ne autoevalua cât mai fidel posibil. De aici se începe calea smereniei, care e constrânsă să treacă printre narcisism și totală abstracție de sine. Să evităm narcisismul explicit și arogant, dar și narcisismul mascat de falsa smerenie. Să evităm atât hipertrofia stimei de sine, cât și stima de sine atrofiată, care poate duce la alte pericole, de la introiecția sa, prin identificarea cu reputația părintelui duhovnicesc, la ștergerea de sine și a propriilor responsabilități, care se vede în ascultarea deresponsabilizată, și până la nevoia de compensare de sine prin servirea altora fără condiții și fără libertate. O corectă autopercepție a propriilor forțe, limite și capacități conduc la o sănătoasă stimă de sine și spre o autentică smerenie, care înseamnă deschiderea spre aprecierea, recunoașterea și admirația celorlalți într-o sinceră gratitudine față de toți și față de Dumnezeu.